ce o puneți? Mamă, dar cum miroase! Deci nu vreți în asta neacră. De obicei eu făceam în asta și o scoteam. În asta? Ai... Păi da, de multe ori, de fiecare am făcut în asta mare. Păi pune în asta, puiule. Dacă vrei, dacă dată în asta, dacă vrei, în alelalte, tu acute, mai fac vreo 2-3 de ăsta și mă... Și ce s-a putea întâmpla în alelalte? Să pune... iasă puțin pe... Exact, chit că să punem, faci... Chit că se... punem, chit că punem de la... Hârtie. Ce faci? Ce să facem? Dacă e brut, să tai mai. Dacă e... De unde îl tai? Îl tai de aici? Sau îl tai de aici? Nu, mai de sau tai de aici? Mai spre capăt. Aici. Acolo, da. Păi nu, mamă, ca să nu dacă e brut. Nu, de acolo, pe de acolo se vede. Nu ridic. E bine, așa e. Tu știi cum e? E bun, bă! E bun, bă! E bun! E bun rău! Este automat mai mole. Uite-te, că a avut crema. E crema, nu că e crema aici, e ok. Crema. N-aveți idee cu ce am putut crema. Mamă, cât de bun e, băi! Și mai am una. Nu vă place, nu ca? Pune-le jos și pune-mi pe ele. Bă, mă, care să te împărți în după, da? Da. E bine. Ce zice? Aoleu! Parcă vă văd că îmi ziceți mâine dimineața. Auzi, mai faci și tu un cozonac? Păi da, dar n-are mai vorba așa, mă, că mâine. Ce zici că și tu ai zis din bunea ta că îl faci plătit? Ce ai zis? Am vorbit sau n-am vorbit? A fi sau a nu fi, aceasta este întrebare. Doamne, ce? Nu mai fi lumea vlogă aici. Da. Uite, mă uit la acest cotru. După aia o să-ți ceră lumea și mă lucrurile deloc. E tare, Dana. Dana, tu e foarte egoistă, da. Nu, foarte bine. Dar știi ce faci? Dar știi ce faci formă? Vindem felia cu atâta... Ea avea problema ei, măi, esențială. Vindem cu atâția bani. Thank you.
Pac, pac. Uite, o aprindem, mama, o aprindem. Da, fata. Îi dau pe la nas, îi dau. Ui, o, luăm... Luăm flăcărica sfântă. Ia auzi. Dacă nu pot. Thank you.
pic mai normal. Doar că am gândit să nu vă deranjeze lumina din partea asta. Totuși vreau să-l vedeți și pe ăsta micu, care nu e tocmai mic, e Bartei Răgălie aici lângă mine. Lumina nu bate bine, am o grămadă de probleme existențiale. Perfect, gata. Am o grămadă de probleme existențiale, mai bine. Bă, n-am o rușca naiba pe buze, că am testat unul să văd dacă mai îmi place și nu. Nu mai îmi place. Și am, cred că ați tot văzut că am făcut eu o chestie. Apropo, ăsta este un iluminator foarte mișto de corp, dar trebuie să fie aplicat extrem, cu o atenție extrem de mare, pentru că, din păcate, pe ten, dacă vrei să-l folosești, e nașpa. Este vorba de cel de la Avon. Stați așa să-l dau totuși, să-l arăt. Este ăsta de aici, este Flashlight FX Illuminating Drop. Nu-mi place. Îmi place dacă e... Îmi place doar dacă e aplicat pe mână sau cumva pe undeva pe o arie, dar trebuie să ai foarte mare grijă, că altfel te pătezi, te faci ca naiba. Dar să dau ăsta un pic mai într-o parte, că îmi scot și ochii, că tot nu-mi place nimic cum e totul pe aici pus. Știți că am o problemă să fie totul frumos aranjat. E minunat. Bun. Sper că e mai bine. Și m-am dat cu o cremă pe față, cred că se vede chestia asta, că sunt un pic lucioasă. Am stat și la soare. Nu știu dacă am filmat partea asta, dar astăzi am mâncat și din cozonac și a ieșit extrem de bun. Nu am mai filmat partea în care ziceam că avea 3,1 kg. Acel cozonac și aparent ingredientul surpriză pe care l-am pus și n-am să-l spun nimănui, doar mama știe. Că i-am zis, fii atentă, dacă pun asta și fac ăla praf, e grav. Și a ieșit foarte, foarte bun. Bun, în altă ordine de idei. Având în vedere că nu prea am vorbit cu voi zilele astea, pentru că am fost pe mare grabă, mă gândeam să vorbesc acum cu voi și să vă zic Paște fericit, Hristos a înviat, că deja cred că la momentul în care voi pune clipul este deja Paște. Asta înseamnă că astăzi, în această seară, din câte ați văzut, cred că lumina aia, se ia lumina. Am zis bine, da. Iar eu ziceam în clipul trecut, mă gândeam eu așa foarte acid, că nu, frate, e pasta, e, mergem cu clipul normal, continuu. Dar asta și m-am gândit puțin și mi-am dat seama că, băi, ar fi o idee bună dacă tot am pus clipul ăla de machiajul și mă bucur că l-ați primit foarte, foarte drăguț, să pun totuși încă două. Nu știu de ce am ales să pun trei clipuri gen unul după altul, gen, nu știu, ca o chestie, știu că este o perioadă destul de grea și mă gândeam că așa ar putea și eu să ajut cumva să mai uităm de toate problemele. Nu sunt cea mai bună persoană în a-mi arăta afectivitatea, dar cine vrea să înțeleagă că am pus clipurile special pentru a mai distrage atenția de la toată nebunia care se petrece, mă bucur, sper că apreciați, sper, nu știu eu, una sinceră să fiu, mie ok, n-am o problemă, tocmai ce mă uitam așa pe calendarul meu și văzusem că teoretic ar fi intrat clipul ăsta de Paște cu tot cu ăsta care e acum, celălalt și ăsta de acum, ar fi intrat undeva în mai iunie și era cam prea, făceam o roșie atunci, nu prea. Și așa că m-am hotărât să-l și pun și să fie o chestie cât de cât drăguță, sper eu, sper că e ok. Dacă tot nu am reușit să fac în martie ce mi-am propus eu cu niște daily vloguri, măcar acum trei clipuri unul după altul, nu cred că se supără nimeni. Bun. În altă ordine de idei, aoleu, Doamne, iubesc Lilia cu ăsta, e altul, sunt trei, de fapt, am trei crăci imense, stați așa să le fac un pic, vedeți, am trei crăci imense, bam, deci atâta sunt, deci, imense, și m-am gândit să am grijă cum le pun eu pe aici, că poate îmi dărâm birou. Și pun totul numai apă, având în vedere că am pe birou, da, păi de ce să nu stea craca pe capul meu? Având în vedere că pe birou am
toată aparatura, cum ar fi, să fie o cană plină cu apa zutaia de la Pepco. Perfect ar fi. Dar miroase prea frumos, n-ai cum să, n-are cum să nu-ți placă. Bun, așa, ca să fie aici, gen, copaci. Sunt puțin obosită, pentru că astăzi am făcut și pască și de fel de 3 ani, 4 ani, cam așa fac eu pasca. Ne place pasca, însă nu ne place cea cu aluat. Așa că noi facem pască fără aluat. Pe lângă faptul că îmi place și mie mai mult, pentru că nu pot să spun că sunt o mare fană a pâinii efective sau a cocii, dar, nu știu, pur și simplu pasca și cu acea cocă, mereu când mai cumpăram, luam mai cocă din aia, puțin camufadă, era puțin întinsă ceva gen brânză și în rest nimic. Nu prea am cumpărat o pască să fie cu adevărat bună și, nu știu, chiar și de la fabrici. Mi s-a părut că este foarte mult aluat. Și acum, ce să vedeți, fac eu fără aluat, fără pic de aluat. Ceea ce mi se pare foarte drăguț, sper că mă focalizează. Și din câte ați văzut voi, am distrus câteva palete pe care vreau să le arunc. Vreau să le arunc din mai multe motive, o să fac și clip special pentru ele. Sunt de părere că am trecut de o mică etapă, aceea în care să testez cam cum e culoarea aia, cum se aplică, dacă blenduiesc bine, de-astea. Și am, pe lângă asta am palete mai noi, acestea pe care le arunc sunt în majoritate destul de vechi și le-am folosit mult. O să vedeți una din palete că e foarte, foarte folosită. Bine, pentru mine foarte folosită. Că alte persoane, na, folosită pur și simplu să mă machiez, să văd și eu pentru mine, nu pentru alte persoane, că nu sunt make-up artist. Și din câte ați văzut, am tot scobit eu în ele. Ca să rezulte asta. Pe lângă faptul că ambalajul, știți clar că este de la unul din spray-urile de fixare a machiajului, geniale, ador spray-ul ăsta de fixare, este extrem de bun, de fiecare dată v-am spus despre el, sper, de fapt îmi pare rău, dacă cumva mai erau clipuri și pe celălalt canal care a fost furat și nu am apucat să vă spun cât de mult îmi place. Este de la Skin & Co. Era. De la Skin & Co. Era un... cum să vă zic eu? Un spray de fixare care și lumina, dar totuși aveam tenul mat. Nu mi se transfera nimic gen de pe sprâncene, pe toate cele gen, nu știu, dacă se udă la mine cel puțin. Dacă mi se udă genele, vai de capul meu, deci trebuie să stau așa, după ce mă dau, stau vreo 5 minute să fiu sigură că s-a uscat totul. Sau mă dau înainte cu spray de fixare și după aia mă dau cu rimel. Pentru că am problema asta, mă chimic și imediat mi se face pe aici nașpa. Și pe lângă asta, am zis, băi, îl păstrez pentru că este unul din... spray-urile de fixare foarte, foarte bune. Mi-a plăcut foarte mult cum a dozat. În momentul în care spreiam, nu era un cerculeț și ați văzut că de multe ori când sprayează, există un cerc. Dacă dai cu spray-ul pe un geam, o să vezi un cerc și gol, după aceea apă și după aceea iarăși gol. Normal. E, ăsta nu, ăsta dădea foarte frumos, difuza foarte bine și îmi place foarte mult cum difuzează, așa că știți că l-aveam eu pe celălalt, încă l-am aici, cu care mă dau eu când mai stau la soare și m-am gândit să mai fac încă unul. Cam așa arată, vă dau mai aproape. Am pus cât mai multe chestii de iluminare, iluminatoare. Farduri sclipicioase, de-aia am tot stat, am tot văzut, am una alta, să văd dacă este mișto. Nu o să dau cu spray acum, că aș face totul de sclipici, însă, așa, cam așa arată produsul. Mă rog, nu știu dacă se va vedea, deci pun un pic gen cu ăsta, să-l pun așa pe mână. Sper acum să fie bine, că acum nu l-am testat. E teoretic prima oară când îl testez alături de voi. Și cam așa arată. Sper că îl prinde bine toată treaba și când îl întind, este exact tonul pielii mele și, wow, este efectul pe care îl aveam. Bine, și pe mâna asta deja am sclipit, însă cred că cel mai bine o să vi-l filmez eu la soare. Pentru că acum în sfârșit am sclipici, aș fi vrut să am și particule mai mari. Nu am particule mai mari de sclipici în palete sau în iluminatoarele pe care le am.
Aș avea, de fapt, particule mai mari, doar că îl voi păstra pe acela special pentru alte chestii. O ocazie cu adevărat mai mișto, nu că stau în curte și mă dă cu sclipici. Dar o să vă arăt, că știu că m-am arătat de câteva ori când stăteam în curte chestii. De obicei, când fac așa, nu fac așa să vedeți ce piele minunată am, ci sclipiciu. Asta ar fi, dați așa. Nu asta. Ăsta de aici este de la Cover FX. Mi se pare genial, frate. Deci așa ceva nu, rar se întâlnește. Tață-l și desfac și să vă fac un swatch, că nu mă costă nimic. Așa. Mai am în el. Mai am destul de mult în el, cam atâta. Dar cam așa. Da, cam așa. Dar chiar am folosit, mai ales anul trecut, când mai mergeam la mare una alta, de nu dădeam cu sclipici, de nu se mai putea. Cam așa arată. Și acum, da, e normal, de ce să-mi prindă și mie cu sclipiciu minunat. O să fac eu, nu știu, cumva, aha, așa, sper că-l prinde, sper că-l prinde, nu știu, acum, așa mă, nene, mă, pare mai ok. Nu mă ajută nici lumina, logic. Ia să vedem dacă o dau mai joasă. Wow, da, boss. Asta e, tată. Asta e. Deci nu cred. Uitați-vă și voi. Uitați-vă și voi. Și ăsta este ceva foarte subtil, așa. Dați un pic. Nu sunt eu pe poziție? Nu sunt eu pe poziție, clar. Dar uitați-vă și voi. Deci, uite-mă. Eu și-aș vrea să am pielea. Numai așa. Numai așa. Mamă, cât de mișto e. Dați-mi mai dau un pic cu ăsta. Dați așa. Deci. Oh, da. Acum îl vedeți. Cum e? E mișto. Vedeți? Asta e ceva metalic și asta este plin de sclipici. Mi-ar plăcea ca în metalicul ăsta să am și sclipici de genul. Dar mi se pare foarte, foarte drăguț. Uitați să mă pun și eu aici ca un om relativ normal. Înapoi în soare. Focus? Mersi. Mulțumesc. Mulțumesc foarte mult. A trebuit să dau cu fâsfâsul ăla puțin ca să eliberez pompița. Ăla de la pompiță. Și bine, nu mai amestec eu, că încă nu l-am amestecat bine de tot, dar vedeți ce mișto se vede? De-aia am și bine că am dat lumina mai... Asta nu o șterg, asta o las așa, îmi place prea mult. Bine că am dat luminozitatea mai mică, că nu aș fi gândit până acum să dau luminozitatea mai mică, să vedeți, dar uite, uite, leu, e prea frumos. Bun. Și am făcut treaba asta și v-am zis că vreau să arunc câteva palete. Ce mai trebuie să vă zic? Nu cred că mai am ceva de spus decât atât, ca să fie un clip cât de cât scurtuț. Bine, acum am vorbit 13 minute, dar mai contează. Sper că aveți un Paște cât de cât drăguț. Sper că sunteți sănătoși și bine. Vă mulțumesc foarte mult pentru comentarii. Știu că intru greu. Chiar mă gândeam la un moment dat, uite frate, răspund la comentarii de 2 săptămâni. Nu e ok. Nu e ok și nu e frumos. Văd cum fac să am mai mult timp să petrec în fața calculatorului. Încerc. Sper că o să reușesc. Ah, nu v-am zis. De fapt, cred că ați văzut. Am pus asta în ghiveci. Vedeți ce frumos e? Abia așteptam. Abia așteptam și momentul ăsta. Pentru că o ador. O ador efectiv. Cred că e puțin cam în spate. Pentru că eu am balconul... Mă rog, e un balcon cât de cât mic. Geamurile și după aia vine ea cam ar fi un metru, doi, trei, vreo 4 metri. Nu prea știu ce să zic. 4-5 metri. Nu știu ce să zic. Sper că ajunge. Sper că ajung razele de lumine și că o să-i fie ok acolo. Dacă nu e ok, o pun pe balcon. Mă gândeam să o pun pe balcon mai din timp, chiar de mâine. Mă mai gândesc. Bun. În altă ordine de idei. Eu vă mulțumesc super mult că ați vizionat acest clip. Noi ne revedem data viitoare. Mai mult ca sigur, clipurile o să fie un pic așa, date peste cap. Nu știu dacă o să mă vedeți tot cu părul verde sau chestii de genul. Dar am pus clipurile mai devreme, special ca să fie realitatea aici, acum.
e real tot ceea ce pun pe YouTube, doar că le programez așa cum v-am spus de fiecare dată. Îmi este și mie mult mai ușor pentru că știu ce program o să am și credeți-mă că de-aia nici n-am putut să fac niște daily-uri așa cum voiam în martie, dar cred că tot o să fie ok. Bun. Vă mulțumesc încă o dată pentru a mea oară și credeți-mă că o să-mi urmeze mii și mii de mulțumiri că mă urmăriți. Sper că aveți un Paște liniștit. Sunt asistată de mirosul ăsta genial care deja mi-a inundat nările și sinceră să fiu, cred că este unul dintre cele mai importante lucruri acum. Nu e cel mai important să mergem neapărat la biserică. E important că suntem sănătoși, mirosim un liliac, suntem lângă cei dragi, marea majoritate dintre noi. Îmi pare rău pentru cei care nu sunt cu cineva. Știu ce înseamnă să fii singur și vă urez un Paște fericit. O să treacă totul. Vă mulțumesc super mult că încă mulți dintre noi suntem conștienți și că stăm acasă și îmi pare rău dacă vorbesc cumva încet, dar e o oră cam, nu știu, 23.02, știți voi, trebuie să mă să iau lumină care e deja jos, împărțită de autorități. Doar că poate cineva doarme și am zis să vorbesc mai încet. Și exceptând această paranteză, ca de fiecare dată, nu știu, pur și simplu sper că sunteți bine, sper că sunteți sănătoși. De fel, vă zic sincer, întotdeauna m-am bucurat mai mult de simplu fapt că sunt sănătoasă și că văd un nor și văd culoarea, în loc să mă plâng de fiecare dată că poate, nu știu, nu pot să-mi iau ceva, nu pot să fac ceva. Mereu am încercat să mă bucur de chestiile mici. Iar acum pur și simplu îmi demonstrez că bine am făcut, că m-am bucurat de lucrurile mici, că bine am făcut și că bine voi face în continuare. Așadar, Paște fericit, Hristos a înviat! Sper să fiți foarte sănătoși, bine și voinici. Noi ne revedem data viitoare la un nou clip. Dar până atunci, dacă vreți să urmăriți alte clipuri de ale mele, sunt pe undeva pe canalul ăsta. Am destul de multe. Și gata, vă las în pace. Pa, pa! Hristos a înviat! Adevărat a înviat! Țapă! Hai, tati! Cu cine? Cu tati! Hristos a înviat! Adevărat a înviat! Eu în seara asta mă trivesc. M-a spart! M-a spart! Adevărat a înviat. Mai am un cur de spart. Păi, aveți cu ăsta? Eu ce ți-am spus ție să faci. Hristos a înviat, Ana. Adevărat a înviat. Nu mă, cu ăștia cu ăsta spart al meu. M-a emoționat! Uite, mă, zice că... M-a spart! Te-am spart, a? Asta deasupra, cred? Am crezut că da. Nu, știu dacă s-a spart. Bă, da, cum da? Ia, mă, Hristos a înviat. Stați că dau cu stânga, stați că nu e ok. Hai, hai, hai. Deci Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Mă, i-a spart din toți rănuți. Adevărat, adevărat și i-a spart. Fuck!